Uitați-vă la ea cât de frumoasă e acum, cât e curată, că în clip, din păcate, nu o să mai fie. În fiecare zi de când o am, a trecut pe la spălătorie, în fiecare zi a plouat. Și acum, cine să o spele la 5 dimineața? Așa că îmi cer scuze, n-am mai putut amâna filmarea, n-am avut cum să o spăl, oricum plouă. Dacă se oprește ploaia, o să mă duc să o spăl ca să o vedeți și curată. Dar îmi cer scuze pentru că mașina nu este spălată. Noul Mercedes-Benz CLE. Ce înseamnă CLE? Am avut CLC, care era un C-Class Sport Coupé facelift, doar că s-a numit CLC. SLC era SLK facelift, ultima generație. CLS trebuia să se numească inițial CLE. Și atunci ce este CLE-ul? Este înlocuitorul lui C-Coupe, lui E-Coupe și lui S-Coupe. Mercedes spune că înlocuiește mai mult C-Coupe și E-Coupe, deci mașina e undeva pe acolo. Vreau să vedem dacă este un C-Coupe, dacă este un E-Coupe, dacă le înlocuiește pe amândouă, dacă merită să înlocuiască și S-ul Coupe și dacă este un Mercedes bun. Un Mercedes frumos este, dar este și un Mercedes bun. Hai să aflăm astăzi. Împreună am făcut 100.000 de abonați, împreună facem și live-ul de giveaway de Opel Astra cu piese Automoreni zilele astea pe canal, așa că abonați-vă și apăsați butonelul de clopoțel ca să vedem live-ul. Pe lângă faptul că dăm mașina, mai stăm și de vorbă, pentru că n-am mai stat de vorbă unul la unul de mult cu voi. Așa că vă aștept pe live, nu știu când o să-l facem, dar dacă sunteți abonați o să primiți notificarea mult mai repede. Și dacă totul merge bine, s-ar putea să mai colaborăm cu cei de la piese Automoreni pe partea asta, rămâne de văzut. La Mercedes-Benz GLC Coupé l-am avut partener de clip pe Azorel, care s-a întors astăzi tot la un Mercedes, tot albastru, culmea, deci aparent îi plac merțanele albastre. Deci dacă nu vă abonați pentru mine, abonați-vă pentru Azorel. Mașini cu Luci Popa și Azorel. Începe! Dar înainte de toate, dacă faci drumuri exterioare des sau ocazional, acum există o metodă prin care poți să mai economisești câțiva bănuți. Cum? Prin aplicația Pacofer. Hai să spun ce face Pacofer. Dacă tu te duci din punctul A în punctul B, poți să oferi o cursă. Iar cineva care are nevoie să ducă un pachet din punctul A în punctul B, vede cursa ta și te poate angaja, să spunem între ghilimele, pentru a-i duce pachetul din punctul A în punctul B. Vă dați seama cu asta câte pachete poți să duci și câți bani poți să economisești? Glumesc. Aplicația ajută atât șoferul, care oferă o cursă și economisește câțiva bănuți, dar și expeditorul, pentru că, evident, îi se livrează pachetul. Așa că instalează-ți aplicația Pacofer, indiferent că ești expeditor sau șofer, dar dacă ești șofer și folosești promocod LUCI, vei primi 10 lei reducere. Drumuri bune, înapoi la clip. Prima întrebare la care răspundem este: ce este CLE, cum zic nemții? Este un cupe de clasă medie, zice chiar Mercedes, deci nu se duce în clasa mare. Nu știu dacă a folosit termenul de mid-size american sau european, dar având în vedere că tot ce am citit eu era destinat pieței europene, înseamnă că era vorba de clasa medie europeană, de segmentul D al nostru. Deci ei o încadrează la segment D. Vedem dacă e așa sau nu. Este făcută la Bremen, în Germania, deci are pedigree nemțesc, nu are pedigree american sau chinezesc, pe unde mai are Mercedes fabrici, și este construită pe platforma Modular Rear Architecture, care este folosită de toate merțanele cu motor longitudinal, de la C-Class până la S-Class, trecând și prin SUV-uri, și prin Maybach-uri, și prin AMG-uri, și prin tot, de la W205 încoace, adică de la generația precedentă Mercedes-Benz S. Hai să vorbim despre dimensiuni. Dimensiunile sunt în felul următor. Mașina este mai lungă decât vechiul E-Class Coupé. Mai lungă, da? Cu vreo 1,5 cm. Deci e mai lungă decât E-ul, dar ea vrea să fie C. Este mai lată decât vechiul C-Coupé, dar este la fel de lat precum vechiul E-Coupé. Deci e mai lung decât E-ul, la fel de lat precum E-ul. Ampatamentul este milimetric mai mic decât vechiul E-Coupé, cam cu 8 mm, și este mai scundă cu 2 mm față de E-ul vechi. Deci dimensiunile o recomandă ca fiind noul E-Coupé. Însă, motivul pentru care spun eu că este mai mult un C-Coupé decât un E-Coupé este acesta. Ia fiți atenți. Avem montant B. Pe când la E-ul vechi nu aveam montant B. Și atunci mașina asta, da, le înlocuiește pe amândouă, da, e mai mare decât E-ul vechi, e mai mare, bine, nu foarte mult, e mai mare cu mult decât C-ul vechi,
Deci eu zic că e fix undeva la mijloc. Undeva la mijloc între C și S, adică e fix CLE, exact ce îi spune numele. Este noul EQP care le face pe toate. Cât costă acest CLE? Nu știu care este prețul de plecare, prețul de bază, dar avem aici un CLE 300 Formatic, Virmatic, cum vreți să-i spuneți, cu pachet AMG și ceva opțiuni de vreo 12-13.000 de euro. În total, 81.324 de euro cu TVA inclus. Acestea sunt farurile care sunt Digital Light cu proiector. În standard vin LED-uri High Performance, LED-uri cu reflector. Aici avem High Performance Matrix LED cu proiectare, cu antiorbirea traficului care vine din față, cu lumini de cornering care se află aici, dar nu sunt aprinse, care merg foarte bine luminile de cornering la mașina asta, cu cele două puncte de lumini de zi care atestă faptul că avem de-a face cu Digital Light, cu aceste dungi albastre care din nou atestă faptul că avem de-a face cu Digital Light și evident cu proiector. Îți proiectează, ați văzut la începutul clipului, emblema, scrie Mercedes-Benz și în clipul cu GLC ați văzut cum te atenționează dacă depășești banda sau dacă te apropii prea mult de mașina din față, efectiv îți proiectează pe asfalt că ești prea aproape. Avem niște LED-uri mari și în oglinzi. Acestea sunt și stopurile lui CLE, seamănă cu cele de la C-Class mai mult, deși avem dunga aceea despărțitoare ca la E-Class. Avem LED-urile de semnalizare care nu sunt dinamice și care se aprind dacă mașina din spatele tău se apropie prea tare de tine. Adică dacă urmează un impact, mașina pornește avariile ca să-l trezească pe cel din spate să nu te lovească, ceea ce e foarte tare. Face parte din sistemul Pre-Safe Rear. Avem ceața, avem marșarierul pe partea cealaltă. Hai să vedem vopseaua. Da, nu prea se vede de praf, dar o spăl. Până la final o spăl și o să o arătăm și curată. Spectral Blue, Sacre Bleu 010 este grosimea, este o vopsea la fel de groasă precum la BMW. Dar dacă e să o comparăm cu alte mașini, este destul de subțirică. Da, mai avem de-a face cu o mașină joasă. Nu că C-Class sau E-Class n-ar fi fost joase, dar asta este cu 1,5 cm mai joasă, are o gardă la sol mai joasă cu 1,5 cm față de E-Class-ul nou. E incredibil. Nu știu de ce ar fi incredibil, pentru că mașina asta se dorește a fi ceva sport. Cei de la Mercedes au spus că proprietarii de C-Coupe au vrut o mașină mai spațioasă și proprietarii de E-Coupe au vrut o mașină mai dinamică și atunci au făcut-o pe asta. Toate versiunile de suspensie sunt cu 15 mm mai joase. Avem 3 tipuri de suspensie. Confort coborâtă, Sport, care este pe pachetul AMG, ceea ce avem și noi astăzi, și amortizoare adaptive. Pe capotă se regăsesc cele două Power Dome-uri, cum le numesc nemții sau englezii, cum vreți să-i spuneți. Accentuează aspectul dinamic și agresiv al mașinii. Avem o grilă tridimensională, nu este foarte dreaptă. Regăsim pe pachetul AMG steaua în 3 colțuri aici lângă siglă și emblema mare cu radare și degivrare plus camera frontală. Nu avem un splitter foarte agresiv la pachetul AMG pentru că mașina trebuie să fie totuși elegantă. Însă avem niște fante aerodinamice adevărate, sper că se vede. Cei de la Mercedes nu au dat coeficientul aerodinamic al mașinii, având în vedere că C-Class și E-Class sunt foarte aerodinamice în comparație cu generațiile precedente. Bănuiesc că același lucru s-a întâmplat și aici. Eficiența este foarte importantă pentru noua generație de mașinuțe, fie ele nemțești sau nu. Trebuie apreciate cât mai putem și aceste detalii, precum emblema tradițională Mercedes-Benz, care se află în fața capotei pe bara față. Senzorii aceștia de parcare, atât față cât și spate, sunt destul de sensibili și este posibil ca tu să poți să treci și să ai loc, dar mașina să frâneze automat pentru tine. Acestea sunt jantele mașinii, jante pe 19 inch. În standard avem jante pe 18. Cele mai mari sunt de 20 de inch. Acestea sunt jantele AMG, care vin pe pachet AMG de fapt, de 19 inch în standard, multispiță, jante aerodinamice. Le-au schimbat un pic designul față de C-Class, E-Class, S-Class, GLE, GLC și așa mai departe. Arată binișor, îmi plac. Anvelopele sunt 2, 4, 5, 40, 19 și sunt anvelope de iarnă, pentru că mașina încă are anvelopele de iarnă, încă nu i s-au montat anvelopele de vară cu care vine
ea în standard. Pe față avem discuri ventilate și perforate, pe spate avem discuri doar ventilate fără perforate. Oricum, e un sistem de frânare destul de bun, pentru că mașina în configurația aceasta cântărește numai puțin de 1855 de kg. Deci dacă o umpli de benzină și pui 2 pasageri, trece de 2 tone. Având în vedere poziționarea prizelor de aer și a formei jantelor, deducem faptul că aerul nu este folosit să răcească frânele, ci este folosit ca să fie transmis în jurul mașinii pentru o rezistență la înaintare cât mai scăzută și un coeficient aerodinamic cât mai bun. Este și motivul pentru care avem sculptura asta aici pe la praguri. Aerul se transmite în jurul mașinii și din nou pe lângă mașină și așa se scapă de turbulențe. Avem antifonare cu pâslă pe spate și chiar dacă e Mercedes, nu avem pâslă pe față, e plastic. Da, este plastic. Chiar și așa, mașina mi-a scos 60 de decibeli pe decibelmetru pe traseul meu de test la 80 la oră, așa cum fac eu cu toate mașinile. Dacă nu era aud pe jos și dacă mașina n-ar fi avut anvelope de iarnă, fie ele Michelin, că apropo se zice Michelin, nu Michelin, atunci cu siguranță ar fi scos un scor mai bun. Zgomotul care se aude cel mai tare este zgomotul de rulare, de anvelopă. Și pentru cine nu e la curent, tot ce scoate sub 60 decibelmetri este o valoare bună. Există și un avantaj în a avea mașina murdară, că putem folosi ștergătoarele. Ați văzut, ștergătoarele nu sunt integrate, stropitoarele nu sunt integrate, parbrizul este spălat cum trebuie, nu avem acele Magic Wipers cum le vedem la S-Class, la SL și alte modele Mercedes mai scumpe și avem niște canale care nu permit apei să intre, nu să intre în mașină, dar să nu stropească geamul lateral. Cu toate astea, dacă stai cu ușa deschisă și stropești, o să-ți intre 2-3 stropi în mașină. Deci tot timpul spălați parbrizul cu ușa închisă. De ce este făcut acest sistem? Asta o să vă arăt acum. Pentru că CLE va fi și, sau este și în configurație cabrio, să nu cumva să te stropești atunci când mergi decapotat. Însă, dacă stropești parbrizul în timp ce tu mergi, acei stropi nu vor mai ajunge în mașină, sau mă rog, pe lângă, și credeți-mă, sunt doar 2-3 stropi, nici nu-i simți, pentru că mașina se va deplasa și atunci acei stropi vor lovi parbrizul în loc să intre în mașină atunci când mergi decapotat. Precum orice Mercedes-Benz modern, pe parbriz avem inscripția Mercedes în fontul de altădată, de acum aproape 100 de ani. Asemenea multor Mercedes-uri din sfera asta, avem motor longitudinal, avem multilink pe față, multilink pe spate, 5 brațe, majoritatea din aluminiu. Este o configurație pe care Mercedes o păstrează de ceva timp. Însă, pe CLE, asemenea altor modele, poți pune și direcție pe puntea spate. Pe față ai o direcție progresivă, o direcție asistată electric progresivă, în două arome, normală și sport pe suspensia sport și pe adaptivă. Însă, direcția integrală o poți pune doar pe adaptivă. Deci dacă ții adaptivă, primești sport automat și dacă ții suspensia sport, primești direcția sport, dar nu primești deloc direcție integrală. Cum aș configura eu mașina? Aș configura-o cu suspensia sport coborâtă, adică cea standard, pentru că asta nu este o mașină sport, e o mașină GT, Luxury, Grand Tourer, care vrea să fie sportivă, dar, după părerea mea, pe anumite gropi și denivelări de la noi din țară, mă refer la alea tâng-tâng, e cam rigiduță un pic mașina. Dacă îți iei adaptivele sau dacă îți iei suspensia normală, atunci s-ar putea să-ți placă mai mult mașina. Dacă totuși mergi pe soluția asta cu adaptive și îți iei direcția integrală, află că roțile spate virează până la 2,5 grade în aceeași direcție sau în direcția opusă roților față. De ce? Asta nu știu, nu poate să vireze mai mult ca la Mercedes S-Class, dar nu contează. Pentru că la viteze sub 60 de km pe oră virează în direcția opusă, micșorând ampatamentul. Ce înseamnă că îl micșorează ampatamentul? Înseamnă că la versiunea integrală, de la 11,7 metri se duce la 11,2 și la versiunile cu tracțiune spate, de la 11,2 scade la 10,7, care este o valoare mai mică decât a vechiului C-Class Coupe, care avea un ampatament cu mult mai mic. Deci avem un diametru de bracaj mai mic decât al vechiului C-Class, cu toate că mașina este mai lungă decât vechiul E-Class Coupe. Și anumite versiuni pot fi luate cu sistemul de tracțiune 4MATIC
Virmatic, așa cum le găsim aici, o tracțiune integrală. O găsiți detaliată la clipurile cu GLC și GLC Coupe. Oglinda este montată pe ușă, că dacă n-ar fi fost montată pe ușă, atunci unghiul mort ar fi fost mult mai mare decât este acum. Albastru sus și negru jos, pentru că avem o grămadă de sisteme aici. Avem camera, avem încă o cameră, avem lumină și lumina de curtoazie, plus un element aerodinamic acolo. Oglinzile au devenit mai complicate decât erau acum 10 ani. Dacă vrei să deschizi geamurile din cheie, poți face acest lucru și mai important, dacă ai și trapă, se va deschide și aceasta. Îmi place că Mercedes-Benz nu te condiționează cum fac BMW sau produsele grupului VAG, unele au, unele n-au. La Mercedes toate mașinile care au cheie au această funcție. Și dacă tot am vorbit despre cheie, hai să o și arătăm. Este o cheie clasică de Mercedes, să-i spunem așa. E grea, e metalică, de aici scos cheia fizică a mașinii, încuiere, descuiere, portbagaj, dacă vrei, ceea ce este foarte ok. Dacă aștept suficient timp, poți să și încui portbagajul din cheie. Și hai să vă mai arăt un trips, gata. Și hai să vă mai arăt un truc cu cheia. Schema e în felul următor. Închizi mașina din keyless, apeși de 2 ori pe butonul de încuiere și după aceea nu o să mai meargă keyless-ul la mașină și nu o să mai poată să-ți copieze semnalul la cheie. Apropo de suspensie la mașina asta, amortizoarele sunt cu amortizare selectivă în funcție de frecvența denivelărilor, ceea ce regăsim și la Ford Fiesta ST și la BMW Seria 3, la BMW X2. Mai mulți producători încep să pună amortizoare din astea pasive pentru că sunt mai bune decât niște amortizoare normale, dar nu sunt la fel de scumpe precum niște amortizoare adaptive. Dacă vrei să închizi trapa, observăm, mai avem un mic element de caroserie și avem trapă neagră, element în culoarea caroseriei și avem luneta și arată destul de interesant, așa zici că au uitat o placă albastră când puteau să facă totul negru și ar fi arătat probabil puțin mai elegant. Ceea ce este interesant este că antenuța este integrată în lunetă, nu mai este la vedere și avem un spate destul de curat. Bine, murdar, dar un spate destul de curat. Și antena, pe lângă antenă satelit, pe lângă antenă radio, este și antenă 5G, pentru că avem internet 5G pe mașina aceasta. Datoria mea de jurnalist mă obligă să vă spun că șoldurile mașinii au fost lățite față de generațiile precedente, C Coupe și E Coupe. Trebuie să recunosc că spatele este destul de elegant, îmi place eleronul acesta cum este montat. Pare că mașina are o finalitate, nu se termină așa brusc, au uitat pur și simplu să o deseneze, nu. S-au gândit și la acest aspect. Am uitat să arăt emblema Mercedes-Benz din stopuri și acum hai să vedem spatele mașinii. Avem o priză de aer falsă acolo, o gură de evacuare falsă aici, un difuzor fals aici. Stopurile sunt unite de către banda asta, nu este neagră, este roșu închisă, roșu foarte închisă, similară cu ceea ce găsim pe clasa E. Cele 300 Virmatic și emblema Mercedes care ascunde camera de marșadier pe care o să o vedem imediat. Mai avem de arătat rezervorul, da, care merge cu benzină de 95. Mai avem rescue cardul aici care îți spune unde se află punctele importante ale mașinii, bateria, ce cabluri să tai și așa mai departe, dar îți spune și ce să faci în caz de pană. 10% concentrație de etanol în benzină și avem în felul următor: 245 pe 40 pe 19, Mud and Snow, Mud and Snow. Acestea sunt dimensiunile pentru anvelopele de iarnă și noi avem 275 pe 35 pe 19 pe spate. Da, adică 275 pe 35 pe 19 pe spate. Deci față, spate și aici universale dacă ai nevoie de așa ceva. Acestea sunt toate dimensiunile pe care le poți pune pe această mașină. Semn că Mercedes au pus exact ce trebuie pe această mașină. Un prieten de-al meu și-a cumpărat un CLA mai de mult, a cumpărat-o cu anvelope de iarnă pe jantele de vară și a avut anvelopele necorespunzătoare. Mașina era în garanție, dacă se ducea la revizie pierdea garanția. În mod normal, nici ITP-ul n-ar trebui să-l treci cu anvelope de genul, dar mare atenție pe viitor. Și avem rezervorul mărit, 66 de litri, nu poți să pui diesel, deși există opțiune de diesel pe CLE și sunt foarte fericit pentru că, da, sunt fan diesel. Consider că mașinile electrice au rolul lor, au clienții lor,
Consider că mașinile pe benzină au clienților și au rolul lor. Consider că mașinile hibride au rolul lor și clienților, dar consider că dieselul mai are o pâine de mâncat. Singura modalitate prin care pot să vă arăt cum iese camera este următoarea. Să intru eu în mașină cu piciorul pe frână și să apăs pe butonul de camere și să iasă camera spate. Și acum știți ce urmează, nu? Testul de camere. Cum facem testul de camere? Simplu. Filmăm un videoclip de hip-hop în stilul anilor 90. Apropo, camera este ascunsă, este mai curată decât ar fi o cameră normală, dar tot intră un pic de mizerie pe aici. Deci tot există posibilitatea să murdărești un pic camera. Ia să vedem dacă are cazacioc. Ar trebui să aibă cazacioc care are pachetul keyless entry. Ia. Hop, și merge repede. S-a oprit. Ok. I-am dat de mai multe ori. Cercăm încă o dată. Bam! Așa merge. Mamă! Ăsta de cât tip e mort aici? Nasol. Cine a avut mașina înaintea mea? Automarket. Dar trebuia aruncat și îngropat undeva, dar cine spală sângele? Bun, acesta este portbagajul. Observăm că are o ușoară formă de V. Deschiderea nu este cea mai largă, ce-i drept, dar pentru un cupe de clasa asta, mai mult decât suficient, este aproape impresionant. Margine de încărcare destul de mare, așa cum ne-am aștepta în clasa asta. Avem plăsuță, avem banchetă rabatabilă, despre asta un pic mai târziu. Avem cârlig pentru plăsuțe, puncte de ancorare și în față și în spate, podea falsă, care poate fi agățată aici fără nicio problemă, dar mare atenție că nu se agață așa, că o să alunece, trebuie agățată așa, cu spațiu de depozitare, fără roată de rezervă, cu cârlig de tractare și chestia asta, care este un despărțitor de la Mercedes. Este o cutie în care poți să spui diverse obiecte. Ladă Mercedes. Oare cât o costa Lada de la Mercedes? Ce tare! Cu toate că nu este prea ușor să rabatezi bancheta la CLE, o să facem și noi acest lucru. Ia să vedem. Uite, nu coboară tetiera cum se întâmplă la alte modele de Mercedes, dar avem o podea aproape plană și undeva pe aici se află și posibilitatea rabatării banchetei 40-20-40 ca să ai una bucată ski hatch. Nu poți să rabatezi, din păcate, bancheta din portbagaj, nici nu cred că ai vrea, dar ce-i drept se poate rabata destul de ușor de aici, e 40-20-40 cu ski hatch, ceea ce este de apreciat la un cupe din clasa asta. Deci, din punctul meu de vedere, bravo Mercedes pentru acest lucru, pentru că au reușit să facă o mașină și practică, dar și cupe și elegantă. Nu au neglijat aspectul practic și asta trebuie lăudat la o mașină din această clasă. GG. Nici bancheta nu e rea. Hai să facem acum bancheta, dacă tot am ajuns și tot suntem la acest capitol, hai să facem bancheta de aici. Aici ai spațiu de depozitare, lumină ambientală, difuzoare Burmester, cârlig pentru diverse obiecte, bender din Futurama, îl regăsim pe mai multe modele Mercedes, guri de ventilație și USB-C-uri. Acum s-au stins, dar ele sunt iluminate cu lumini ambientale, aceste USB-uri, ceea ce este, din nou, un lucru de apreciat. Spațiu de depozitare, două suporturi de pahare, un tunel median destul de proeminent, evident avem cardan și aici avem o schemă la Isofix. Deci, dacă vrei să folosești Isofixul, nu o să pierzi căpăcelul niciodată. Dacă vrei ca el să fie deschis, faci așa. Asta este o chestie foarte tare la Mercedes. Nu vei pierde niciodată aceste căpăcele și mașinile, când le vei vinde la mâna a doua, nu vor arăta ca și când au fost neglijate aceste aspecte. Ok, hai să facem o șmecherie, să vedem spațiul în spate. Scaunul este dat în poziția mea acum. Cam așa arată spațiul la picioare dacă cineva înalt ar sta în spate. Dacă sunteți curioși unde a crescut spațiul față de E-Class Coupe generația precedentă, este simplu. Spațiul la picioare în față a crescut, spațiul pentru umeri și pentru coate aici a crescut. În rest, spațiul pentru cap, spațiul pentru picioare, tot ce înseamnă alt spațiu a scăzut cu câțiva milimetri față de C-Classul precedent.
Apropo, și când am zis de portbagaj, avem un volum de 420 de litri, un volum cu 5 litri mai mic decât E-clasul precedent, E-clasul cupe precedent, dar mai mare decât C-clasul cupe precedent. Deci este undeva la nivel de E-clas generația trecută. Dar trebuie apreciat că bancheta este... destul de confortabilă. Suportul lombar un pic exagerat aici în spate, dar în rest stai bine, bancheta e confortabilă, te și susține puțin, mai ales aici în zona picioarelor. Vizibilitate ok, ai suprafață vitrată decentă, nu există o senzație pregnantă de claustrofobie, și-au dat interesul aparent. Și ca să nu ziceți că doar o lăudăm, da, mai avem și materiale tari. Cam așa arată capota lui CLE. La varianta asta pe benzină avem și protecție termică aici pentru turbină, pentru că se încinge evacuarea cu tot cu turbină, cu tot cu catalizatorul, toate sunt în zona asta și atunci are nevoie de protecție termică. Altfel, antifonarea asta e posibil să ia foc. Deci s-au gândit cei de la Mercedes. Avem amortizoare, evident la capotă motorul e amplasat longitudinal, un pic de antifonare în fața acum și fiind un Mercedes, mai are surpriza. Capota în modul de service, care se ridică la aproape 90 de grade, similar cu ceea ce fac cei de la Volvo. Și atunci mașina în poziția asta de service arată un pic caragios, dar e foarte util acest lucru, că poți să lucrezi foarte bine aici sub capot. Dacă ai nevoie, evident. Nu e o noutate, dar bateria este în spate și atunci ai nevoie de bornă de plus aici și bornă de minus aici. Dacă vreodată trebuie să-i dai curent mașinii cu sistem mild hybrid de 48 de volți. Spre deosebire de C-Class, pe CLE poți avea motoare în 6 cilindri în linie, era să zic în V, dar ele sunt de fapt în linie. Deci avem 4 cilindri în linie benzină, 4 cilindri în linie diesel, 6 cilindri în linie benzină, varianta 53 care e tot 6 cilindri în linie benzină. Deci motoarele sunt preluate și de la C și de la E, nu doar de la C. Cu M254 ne-am mai întâlnit și la GLC și la GLC Coupe pentru că era baza sistemului hibrid. Aici avem un sistem hibrid, dar este un sistem mild hybrid, nu este unul full hybrid. 4 cilindri în linie, totul din aluminiu, 2 axe, 4 supape pe cilindru, distribuție variabilă și avem chiar și Camtronicul mecanic activat electronic, care, spre deosebire de alte sisteme de distribuție de genul acesta, nu este aici pentru a mări performanța, ci este aici pentru a îmbunătăți eficiența. Noi avem versiunea 300, cea puternică, însă cea 200, care are 204 cai putere, funcționează în ciclu Miller pentru o eficiență sporită. Injecția directă este prezentă la fel și o singură turbină twin scroll segmentată, similară cu ceea ce regăsim pe monoposturile de Formula 1 echipate cu motoare Mercedes. Asta nu este tot, pentru că avem și un compresor electric ce funcționează pe baza curentului trimis de către sistemul mild hybrid pe 48 de volți. Starterul generator al sistemului mild hybrid pe 48 de volți a fost integrat în carcasa transmisiei. Electronica de comandă și coolerul au fost mutate și ele, fie înăuntru, fie pe transmisia 9G Tronic cu convertizor de cuplu 9 rapoarte, rafinată de atâtea ori. Avem putere de procesare mai bună, avem ungere mai bună în transmisie, practic aceasta a fost eficientizată cât se poate de mult. Ce face acest starter generator? Este un motor electric care face mai multe chestii, printre care ajută mașina să accelereze, umple golurile de cuplu atunci când mașina schimbă treptele de viteză, recarcă bateria folosind regenerarea la frânare și avem și regenerarea adaptivă, ceea ce regăsim la modelele hibride sau plug-in hybrid sau electrice. Dar uite că Mercedes a implementat tehnologia asta și pe motoarele mild hybrid. Alimentează anumiți consumatori, pornește motorul atunci când este nevoie, îl deconectează de la transmisie atunci când este nevoie, operează funcția de coasting și transmite curent către compresorul electric. Motorașul acesta de 2 litri produce 258 de cai putere la 5800 de rotații pe minut, deci nu produce pe o plajă, are putere peak power în vârf. Cuplul maxim este de 400 Nm, disponibil între 2000 și 3200 de rotații pe minut. Însă sistemul mild hybrid adaugă 23 de cai putere și 205 Nm. Astfel, cei de la Mercedes spun că mașina va consuma între 7,6 și 7 litri la 100 de kilometri în funcție de eficiența motorului,
Accelerația de la 0-100 durează 6,2 secunde, iar viteza maximă este limitată la 250 de km la oră. Asta pot să cred, pentru că orice mașină termică, mă rog, nu trebuie să fie SUV, dar orice mașină termică cu valoarea de 250 de cai putere poate să atingă 250 de km la oră dacă îi permite transmisia. Și având treptele lungi, chiar foarte lungi la 9 Getronicul ăsta, evident că mașina poate să atingă 250 de km la oră. Sunt curios de consum, sincer nu m-am uitat. Eu am condus-o în trafic, pe trafic aglomerat, în ploaie, mâzgă, deci am avut o vreme total nepotrivită pentru mașina asta și e mare păcat, pentru că aș vrea să mă bucur și eu de ea mai mult. Dar aia vedem consumul când intrăm la interior, că nu m-am uitat. Nu mai vorbim de avantajele de impozit la un motor de 2.0 mile hybrid, care este integrat la hibride, dar deja la 2 litri și 80.000 de euro nu te mai interesează impozitul. Hai să fim serioși. Evident, ușa e lungă, avem un cupe de la Mercedes, e normal ca ușa să fie lungă, solidă, nu avem geamuri duble, dar nu avem nici rame la geamuri. Evident, avem geamuri cu protecție, mai ales că nu avem rame la geamuri. Și hai să vedem materialele. Asta este piele Artico. Ce înseamnă piele Artico? Înseamnă că este făcută de mâna omului, nu este făcută de vacă. Cusături, da, și din nou aici avem piele. Asta e piele adevărată. Asta e Artico, asta e piele. Imitație de metal, piano black, lumini ambientale, grile metalice pentru sistemul de sonorizare Burmester 3D Surround, despre care vom vorbi un pic mai târziu. Avem aici butonul pentru portbagaj, care poate fi folosit și pentru a închide portbagajul. După cum se poate vedea, avem material tare aici și buzunare capitonate cu cauciuc. Dar mai avem aici un loc ascuns unde mai poți depozita un telefon secret cu care vorbești cu amanta. E fix locul unui telefon secret cu care vorbești cu amanta. Cam așa sunt materialele de pe ușă la CLE. Hai să vorbim un pic despre scaune, dacă tot suntem aici, că avem ceva de vorbit. Piele Artico în standard, dacă n-ai pachet AMG. Piele Artico, adică piele de om, nu piele de vacă, piele sintetică, piele făcută artificial și microfibră din asta foarte mișto. De altfel, dacă vrei să-ți curezi lentila la orice, poți să dai cu aburi, după aia să freci de microcatul ăsta, pentru că e foarte bun ca să curețe. Această tapiserie este făcută din 65% materiale reciclate. Sunt scaunele sport cu reglaj lombar, cu airbag integrat. Apropo, aici avem materiale tari, dar comenzile sunt aici, după cum se poate vedea. Sunt comenzi tactile cu, de fapt, fără feedback haptic. Nu mai avem feedback haptic. Avem scaune încălzite, memorie, poți avea și scaune ventilate, poți avea și masaj pe această configurație de scaune, adică nu prea îți lipsește nimic. Acesta este consumul, pentru că o să stăm cu motorul pornit o perioadă. Deci 7,8 a fost consumul mediu pe care l-am reușit cu mașina, pe ploaie, pe mâzgă, în trafic. Nu e rău, dar nici n-am mers tare, ce-i drept. Un lucru care mie îmi place extraordinar de mult este această funcție. Dacă tu nu iei centura, atunci ea o să se retragă, evident, ca să nu te deranjeze. Dar există o scurtătură. Te duci aici, te duci la seatbelt feeder. Opa! Și ți le dă pe amândouă. În standard, dacă vă vine să credeți, primiți 5 boxe. Apoi 9 boxe pentru Advanced, dar Burmester Surround are 17 boxe, 16 canale, 710W, Dolby Surround 7.1, Dolby Atmos. Și hai să vă mai arăt un detaliu interesant. În tetiere, dar sincer nu știu să vă spun unde, cei de la Mercedes au ascuns, și ascuns este cuvântul corect pentru că nu au vrut să fie vizibile, câte 2 boxe. Atenție! Aceste 2 boxe, deci 4 în total, 2 în scaun șoferului, 2 în scaunul pasagerului, se vor activa doar atunci când ascunzi content Dolby Atmos. Unde poți asculta content Dolby Atmos, îți trebuie un abonament Apple Music. Sau, mă rog, în alte situații în care ai muzică Dolby Atmos. Despre scaune am vorbit, hai să vorbim și despre volan, care este fenomenal de gros. Piele perforată, teșit, cu comenzi. Sunt și tactile, și haptice, și butoane fizice, 3 într-1. Mergând cu atea merțane, m-am tot obișnuit cu aceste comenzi, dar pentru cineva care se urcă pentru prima dată, s-ar putea să fie mai greu de digerat. Padelele sunt plastic, schimbătorul plastic, manetele plastic, nimic deosebit.
Volanul se reglează electric și, atenție, memoria la scaun ține minte memoria volanului, scaunului, oglinzilor și a head-up display-ului. În afară de grosime, nu prea mă pot plânge de altceva. Să intre în scenă, Nelo, Ciocanelo! Hai să vedem materialele. Piele Artico, aici. Aici tot piele Artico, dar e un pic mai tare. Aici piele Artico. Aici imitație de aluminiu. Aici avem ornamente din lemn de tei. Lemn de tei. Imitație de aluminiu. Piano black peste tot. Evident știți cu toții acest panou de la alte modele de Mercedes. Aici avem și o spumă acoperită tot așa cu piele. Cam unde pui mâna, cam pe aici ar fi piele adevărată. Nu știu dacă e... Că Artico nu e. S-ar putea să fie altceva. Altă imitație de piele. Materialele de pe uși le-ați văzut. Și cam așa sunt. Ia să vedem. Scârție ceva? Nu scârție nimic. Da. Avem și gurile astea de ventilație care, apropo, reflectă în parbriz uneori, exact ca la C-Class și la GLC, dar văd că la CLE efectul este mult diminuat față de alte modele. Și cam așa sunt materialele. Aici tot tare, aici tot tare, aici tot tare. Cam astea sunt materialele din noul Mercedes-Benz CLE. Aici tot tare, aici tot tare. Am zis să acoperim tot spectrul. Aici avem un material textil care e ok. Avem deflector din pânză. Copertina și ea tot din pânză este. Deci cam astea sunt materialele. Ia să vedem aici. Ăsta este, da, plastic simplu. Repede ce vreau să completez acum, că n-am spus și n-am spus nici la proba de condus, că deja am făcut-o. La pachet AMG ai discuri de frână mai mari. Alea perforate sunt și mai mari decât la pachet non-AMG. Deci dacă există un motiv bun să-ți iei pachet AMG, frânele mai mari sunt acel motiv. Și alt lucru pe care vreau să-l punctez, dacă vreți să vedeți cum arată luminile curtoazie, uitați-vă la clipul cu GLC Coupe, n-am avut timp să filmez cu CLE-ul. Spații de depozitare, avem buzunare măricele pentru un coupe aici, avem suporturi de pahare care sunt reglabile, doar că na, e telefonul meu băgat aici, pui cheia aici și ți-o recunoaște, avem wireless charger aici, cu, ia uite-le, steluțele Mercedes. Continuăm cu torpedoul, apropo, două USB-C-uri pentru conectivitate CarPlay Android Auto, încă două USB-C-uri pentru conectivitate CarPlay Android Auto și două USB-uri în spate, cei drept, acele USB-uri din spate fac parte dintr-un pachet, dar faptul că ai 6 USB-uri într-o mașină cu 4 locuri, nota 10, mai ales că sunt C-uri și sunt cu fast charger. Cotiera are și lumină ambientală, este capitonată suficient de spațioasă. Torpedoul amortizat, iluminat, dar capitonat, bun, și ai și etaj, deci este supraetajat, la fel ca paturile de copii. Și cam așa cu spațiile de depozitare. Am uitat să menționez că avem și airbag pentru genunchi. O surpriză este că nu am găsit airbagul central. Ar fi trebuit să avem un airbag central pe aici, dar uite că aparent nu există la versiunile coupe. În schimb, ceea ce Mercedes a reușit să facă cu sistemul pre-safe, în momentul în care mașina simte că urmează un impact lateral, se umflă acea pernuță și aruncă pasagerul spre centrul mașinii, astfel încât zona de deformare să fie un pic mai mare și distanța dintre impact și pasager să fie mai mică. Deci s-au chinuit la acest capitol. Ergonomie. Centurile le-ați văzut, trapa ați văzut-o, se închide cu swipe și se deschide tot cu swipe și spre deosebire de GLC Coupe aici chiar merge. Dacă ai trapa închisă și copertina deschisă, copertina se va duce până în capăt. Dacă ai trapa deschisă și copertina deschisă, copertina se întoarce până la tine înapoi, astfel încât să nu vezi trapa. E o chestie de proiectare de la Mercedes. Continuăm. Avem toate comenzile aici la îndemână, inclusiv cele pentru geamuri și oglinzi, ușor de reglat. Chiar dacă sunt butoane fizice, tot panoul se mișcă, dar nu prea am ce să le reproșez. Dacă este foarte frig afară și tu dai scaunele încălzite pe 3, ele se vor da pe 2 și pe 1 mai repede decât ai vrea tu. Dar na, e din nou o chestie gândită de Mercedes. Mercedes a rămas, dacă nu mă înșel, ultimul producător care folosește rotiță, ultimul producător nemțesc premium care folosește rotiță la lumini și îmi place mai mult decât la BMW și la Audi
rotița, e mult mai utilă. Frâna de parcare electrică este aici, o tradiție Mercedes, dar în momentul în care o pui în parc, deschizi ușa, se pune automat frâna de parcare electrică. Tabloul de bord e digital, head-up display o să-l vedem, gurile de ventilație le avem acolo, exact ca la C-Class, interiorul seamănă cu C-Class, ecranul este îndreptat către șofer doar la 6 grade, da, e suficient. Avem aici scurtăturile, inclusiv amprenta pentru siguranță, să nu cumva să dai mașina la spălătorie și să intre, Doamne ferește, cel care spală mașina și să-ți vadă ce ai tu pe acolo. Cam greu să intri la wireless charger, dar după părerea mea este cea mai inutilă funcție disponibilă la o mașină, pentru că încărcarea wireless îți strică bateria și există multă risipă de curent ca să-ți încarce telefonul, de aceea există foarte multă căldură, că există risipă de energie. Avem aici câteva scurtături și câteva swipe-uri. Apropo, poți să și apeși, nu trebuie doar să dai swipe. Avem microfoane pentru Bluetooth, lumină la parasolar. Parasolarul nu ar trebui să se extindă și nu se extinde. Apropo, așa, se stinge și lumina, că nu ai nevoie de ea. Oglinda este subțirică, electrocromă, avem toate camerele aici, mașina frânează, virează, îți spune și când vin mașini din față și din spate. Are toată suita de sisteme de asistență. În față sunt prietenii noștri de la Autonom care mai filmează și ei câte ceva. Așa arată head-up display-ul la Mercedes-Benz CLE, la fel ca la orice alt Mercedes. Mie îmi place standard, ai informații de navigație, ai informații de viteză, informații despre absolut orice, media și așa mai departe. Este un sistem de head-up display foarte bun și foarte mare. Avem și tabloul de bord, care în mod clasic arată așa, cu hartă, cu informații despre consum, despre ce vreți voi. Dar există și posibilitatea asta, să trecem pe ceasuri sport sau doar pe navigație sau pe sisteme de asistență sau pe service. Cum ar fi să mergi zi de zi și să vezi temperatura la apă, să vezi câte zile mai ai până la service, adică să nu te intereseze de alte chestii. Mi se pare amuzant și sistemele de asistență sunt și ele disponibile dacă vrei. Sincer, eu prefer modul clasic. Sistemul de infotainment l-am mai prezentat, este cel de pe E-Class, adică este ultima generație de MBUX cu MBOS, cu procesor mai bun, dar hai să pornim mașina în primul rând, pentru că sunt niște funcții care trebuie activate cu mașina pornită. Spre exemplu, avertizorul depășirii limitei de viteză, care poate fi dezactivat de aici, poate fi dezactivat de aici, poate fi dezactivat din meniul de sisteme de asistență, poate fi dezactivat dacă ți-ai apăsat pe butonul de mute și așa mai departe. Adică există mai multe funcții. De ce este sistemul cu MBOS? O să vă arăt imediat. Avem și sistemul de climatizare. Mergem aici la meniul de climatizare, care îți măsoară și calitatea aerului, pentru că avem pachetul Energizing Air Control. Poate ioniza, poate comuta pe recirculare dacă dorește. Ai opțiunea și de parfum. La Mercedes îl activezi de aici și ai toate meniurile, inclusiv auto, AC, dezaburirile. E ciudat că ai dezaburirile tot pe ecran, dacă se strică ecranul ce faci? Ventilator, temperatură și așa mai departe. E ușor de utilizat pentru că mereu ai la îndemână climatizarea. Navigația mașinii este aici, nu știu cine o va folosi, toată lumea va folosi Apple CarPlay și Android Auto, care merge foarte bine, n-am ce să-i reproșez, e un sistem de CarPlay foarte bun. Mergem la Home. Apropo de CarPlay, ia fiți atenți aici. Merge butonul de back. Dacă vrei să folosești CarPlay-ul, merge butonul de back în loc să folosești butonul ăsta. E interesant. Și mai și țăcăne față de ăsta care nu țăcăne, deci are aceeași funcție. Avem scurtăturile Head-Up Display, SP, Manual Shifting și așa mai departe. Și poți să te duci la toate setările. Pentru că avem sistemul nou de la E-Class, dacă intri la meniu, observi că ai niște iconițe de zici că luate de pe iPhone. Din vari motive. Comfort, te duce la scaune sau la lumini ambientale, brightness, FX, culori și așa mai departe. Aici îți pui înălțimea și te așează pe scaun cum crede mașina că ar fi poziția corectă la volan. Nu prea e corectă. Aia e. Seat Kinetics, mașina mișcă scaunul astfel încât tu să nu amorțești la drum lung. Telefon, radio, simplu. Media, la fel, din nou simplu. Ce este interesant este că poți să-ți iei mai multe servicii de streaming. Da. Adică dacă nu vrei să folosești Apple CarPlay și Android Auto, unde ai tu toate serviciile de streaming, poți să le faci direct
în sistemul mașinii, dar de ce? Când oricum ai un telefon, oricum îl conectezi. Setări, mergem la setări și avem sistemele de asistență pe care le-am mai prezentat, inclusiv Active Steering Assist, Active Distance Assist și, atenție, Route-Based Speed Adjustment. Niciodată să nu aveți chestia asta activată, pentru că dacă din întâmplare vede o limită de viteză care nu este reală și ești pe autostradă și vede 30, pum, îți dă o frână de aia bruscă și te oprești pe autostradă până la 30. Altă chestie, avertizorul ăsta de depășire viteză nu ia în considerare viteza de pe GPS, ia în considerare viteza de pe vitezometru. Ceea ce înseamnă că dacă tu mergi într-o zonă cu limită 50 și tu mergi cu 50 pe bord, o să bipăie. Tu în realitate mergi cu 47, că există eroare de vitezometru. Dar, de asta trebuie dezactivată și această avertizare de limită de viteză. Sau te duci într-o zonă rezidențială, mergi cu 5 km pe oră, cât e limita pe acolo, și la un moment dat atingi 5 km pe oră, atingi 6, chiar și la 5, nu trebuie să depășești, trebuie să atingi acea limită. Bip. Deci asta e o chestie stupidă pe care au inventat-o ăștia de la Uniunea Europeană, pe care toate mașinile 2024 trebuie să le implementeze. Vehicul, comfort, occupant protection, open close, lumini exterioare, lumini ambientale, digital light, evident cu proiector, da, supporting projections, adică tot ce v-am spus mai devreme. Sistem, language, hey Mercedes, ați auzit scaunul cum s-a mișcat, ca să nu amorțesc. Vivaldi browser, dacă ai nevoie de browser, și poți downloada din magazinul de aplicații Angry Birds și alte jocuri de genul ăsta, de parcă îi pasă cuiva de Angry Birds în Mercedes. Poți să downloadezi TikTok, Angry Birds. Chiar ai nevoie de așa ceva? Chiar ai nevoie, sincer? Mercedes, când ai lăsat E-Class, ăsta a fost selling point-ul? Angry Birds și TikTok? Și informații. Mergem la info, unde vedem accelerație, frână, ruliu, tangaj, mod de rulare, cuplu, putere, temperaturi. Astea sunt niște lucruri ok. Apple CarPlay am arătat și Vivaldi browser. Dacă vreți să mergem și la modurile de rulare, Eco, Comfort, Sport și individual, mergem la individual, poți să le selectezi cum vrei să fie. ESP-ul, steering-ul, condusul și sunetul în boxe, neavând suspensie adaptivă, n-ai ce să reglezi și de aici selectezi o rută dacă vrei să folosești navigația mașinii. Dacă vrei să te duci la egalizator, te duci aici la setări și te duci la equalizer, balance fader și sound focus, adică e un sistem destul de ușor de folosit. Ce consider eu că este greu? Uite, ești pe CarPlay, da? Ești pe hartă, pe full map, ai o melodie, cum o schimbi? Pe volan n-ai, trebuie să intri pe volan, trebuie să intri în meniul de media și de acolo să schimbi. N-ai și o scurtătură așa la prima vedere, la primă mână, să spunem. Trebuie să intri în meniu și după aceea să dai swipe în dreapta. E un plic complicat. Mi-ar fi plăcut să am un buton. Deci o trecem și pe asta ca un minus la capitolul ergonomie. Mercedes-urile mai vechi cu trackpad aveau o oarecare scurtătură, un workaround la chestia asta. Astea noi nu prea mai au. Și încheiem cu ceva ce Mercedes numește rutine. Practic, mașina îți învață rutina și în funcție de asta, nu știu, când intri în mașină, pune scaunul încălzit pe 2, pune climatizarea pe 20 și activează pe Apple Music pe nu știu ce playlist și așa mai departe. Și pe viitor vor să facă rutine din astea bazate pe AI și vor să facă chiar și masaj bazat pe AI, pe preferințele tale, pe momentul zilei și așa mai departe, astfel încât masajul să fie un asistent din ăsta AI să se activeze singur atunci când tu ai nevoie, chiar dacă probabil tu nu ai avea nevoie. Acesta a fost interiorul lui CLE, hai să-l și conducem. Mașina vine cu ceva ce se numește Memory Parking Assist. Dacă ai camerele 360, îl primești automat. Deci pe lângă faptul că parchează singură și se vede demențial, deci vezi de sus, ca și când ai avea un Insta 360, ai Memory Parking Assist. Ce înseamnă acest lucru? Tu te duci la o parcare, uite, te duci aici și dai record, da? Și tu o parchezi așa și știi că așa trebuie să o parchezi de acum încolo. Ei, de fiecare dată când start recording, nu știu cum, ok, de acum începe să registreze maximum 8 km pe oră, to save, stop, then tap. Deci folosești funcția asta ca să memorezi locul de parcare și de fiecare dată când te duci în acel loc, mașina va parca singură pentru tine. Ia hai să vedem o plecare de pe loc. 6,2 până la 100. Suntem pe sport,
cu sunetul în boxe activat. Suta. Nu e lentă mașina. Hai să o dăm pe Eco. Să vedem poziția la volan. Oglinzile mici. Asta se întâmplă la toate Mercedes-urile noi. Vizibilitatea nu este așa de rea. Chiar deloc, pentru că linia geamului e destul de joasă. Aici linia geamului e destul de joasă. În spate e surprinzător de bună vizibilitatea pentru o mașină din această clasă. Vezi mai multe în oglinda asta decât în spate. Dar chiar și așa, montantul nu e la fel de gros pe cum se întâmplă la alte modele. Cabina e destul de aerisită. Nu pare deloc, dar deloc întunecată cabina și vizibilitatea e decentă. Poziția la volan, poziție de Mercedes cu pachet AMG. Adică stai un pic sus, volanul e gros, padelele sunt oarecum la îndemână. Nu e o poziție de mașină de curse, nu e o poziție de, cum să-i spun eu, o poziție de fotoliu, de S-Class, de Maybach. E o poziție la volan destul de interesantă. Scaunul are suficiente reglaje cât să-i mulțumească și pe cei pretențioși, mai ales că poți regla șezutul aici la genunchi. E ok, nu e cu nimic mai presus sau mai prejos decât la alte mașini. Ce e interesant este că eu, fiind o persoană scundă, pot să stau destul de în spate. Acum, dacă iau piciorul din gaz, mașina face coasting acum și dacă ajungem la o intersecție, mi-arată că avem o intersecție, va frâna, va pregăti viteza pentru acea intersecție, pentru acel sens giratoriu, sau va urma viteza mașinii din față dacă aceasta retrogradează și scade în viteză în fața mea. Asta este un sistem destul de deștept. Îl vezi preponderent în modul Eco, în care suntem noi acum. Dacă vrem să pornim iarăși motorul, îi dăm un tap la pedală, mașina intră în frână de motor și acum, uite, suntem într-a șasea. A șasea, urcăm ușor. Mașina are suficient cuplu cât să nu retrogradeze și să meargă tot cu a 5-a. Hai să vedem, îi dăm a 6-a. Hai să-i facem un kickdown. I-a luat ceva să răspundă. Dar asta nu este o cutie dintre cele mai rapide de pe piață. E o cutie care schimbă bine lin și care nu te deranjează la mers. Chiar deloc. Acum, uite, motorul s-a oprit, a intrat în coasting. La revedere. Pe normal, evident, aceste funcții, pe confort, de fapt, nu pe normal, pe confort, în afară de motor și de transmisie, toate sunt la fel, direcția la fel de ușoară. Volanul, într-adevăr, e grosuț așa, nu e gândit pentru sportivitate, dar răspunsul la pedală se îmbunătățește puțin. Dar cutia e tot așa un pic lentuță. Hai să mergem pe sport. Amortizoarele sunt la fel de dure, indiferent de situație. Ia, kickdown pe sport. A răspuns un pic mai bine. Plus că n-a avut prea multe trepte de retrogradat. Dar hai să vedem. Direcția se întărește. Prefer direcția de pe confort. Dar ai modul individual și poți să selectezi acel mod dacă vrei și să ai direcția pe confort și restul pe sport. Pe aici văd că mașina stă bine, se simte bine, dar totuși îi simți greutatea. Asta e chestia, că când ai un Mercedes din ăsta pe sport, se simte direcția grea, se simte mașina oarecum grea. Singurul lucru care e light la mașina asta, nici măcar pedala de accelerație nu e light, este pedala de frână, care are o cursă lungă și este ușor de modulat. În mod normal, când vezi o pedală atât de moale, te sperii, că zici că nu face presiune acolo, nu frânează. Dar cumva cei de la Mercedes au reușit, mai mult decât alți producători, să facă o pedală de frână bună pentru frânat cu stânga, pentru că trebuie să fii atent cu cât apeși. Poți să fii mai brutiș așa pe pedală, ea să nu frâneze brusc, să nu te dea în nas și cumva e și pusă bine pentru e și bine poziționată pentru piciorul stâng. Poți să schimbi pe manual dacă vrei, poți să selectezi manual de aici sau poți să selectezi manual din padele. Și din nou, nu e cea mai rapidă cutie, dar e decentă. Direcția asta sport, se vede că e mai directă, nu îți dă mare încredere la volan, nu e un monument al feedback-ului, dar nu este nici neapărat cea mai rea. Opa! Uite, un pic de subvirare acolo, a transmis cuplu către spate. Dar nici anvelopele n-ajută. E ud pe jos, anvelope de iarnă,
S-a încins oarecum asfaltul față de azi dimineață, de când am venit noi la Cilișa. Ia, a doua, suntem în cuplu. Și mașina, fiind un Mercedes, nu te lasă să te joci cu ea decât dacă îi scoți SP-ul de tot. E interesant. Dar, uite, chiar și cu suspensia asta sport, mașina tot bărcuță se simte, tot are un pic de ruliu, tot... Na, după aia când îi dai pe denivelări, pe dâmburi, se simte imediat rigiditatea suspensiei. De asta pe denivelările scurte, cum ar fi polițiștii ăștia morți, se simte. Ia, blană. I-a dat a doua. Când eu i-am dat blană, i-a dat a doua. Și a murit un pic. Nu pot să spun că e o mașină extraordinar de plăcută la condus, dar destul de stabilă. Să-i dăm cezarului și al cezarului, și cu anvelope de iarnă și cu tot ce vrei, și pe mâzgă, și pe teren, și pe... Direcția e rapidă, mai ales direcția asta variabilă sport, care, na, practic ea ce face? Te lasă pe tine să virezi mai puțin, dar unghiul roților este destul de mare. Ai cuplu, ai putere, ai EQ booster-ul ăla de la Borg Warner acolo, care te ajută în momentele în care motorul nu este în cuplu sau nu este responsiv. Nu poți să elimini cu totul turbolagul, lagul cutiei și așa mai departe cu un motor cu un starter generator și cu un compresor electric. Dar nu e nici rău. Adică mașina asta, pentru majoritatea oamenilor, va fi bombă. Blană, 2 trepte și s-a dus. E rapidă. Credeți-mă, e rapidă. Și avem și sunetul ăsta în boxe. Ia. Știi? Vezi că e Andy Anderson când întreabă lui ceva. Toto, îmi dai $5. Și el zice acum nu mai. Acum mi-o pregăti. Și zice lui. Într-adevăr, nu e o mașină cu valențe sportive. E o mașină capabilă din punctul de vedere al direcției frânării, accelerației, doar că nu te implică. Înțelegi? Te simți așa. Bă, eu tot Mercedes sunt. Pune-mă pe confort și așa și eu merg. Dacă vrei să mergem tare, am pacheta AMG, am suspensie sport, am jante pe 19, am mișulenuri în picioare, mergem dacă vrei. Dar nu vrei tu mai bine să mergem pe confort și pe eco și să ascultăm niște muzică în Burmester 3 de săran cu 17 boxe? Ba da, bine, hai să mergem așa. Ei, cu direcția pe confort și cu pedala de accelerație pe eco sau pe confort, mașina asta se simte la locul ei. Fix așa va fi folosită. Nu o să meargă nimeni cu ea pe sport, cu padele. Nu, o să meargă pe confort sau pe eco. Și când au nevoie de o depășire, o să depășească pur și simplu. Îi dă un kick-down. Ia, uite, blană pe eco. Frumos. Hai să facem altă șmecherie. Set. Ia uite. Pilotul automat cu menținere de bandă, Active Lane Keep Assist, Active Steering Assist, Active tot ce vrei. Păstrează distanța, păstrează banda. Este un sistem capacitiv, nu rezistiv, de ultimă generație, merge foarte bine, îți spune când să pui mâna pe volan, vine din față cineva, ăla e blind spot-ul, da? Cu triunghiulașul. Hai. Și acum să înceapă să facă bleeding, la fix am nimerit-o. La fix. Așa. Și la un moment dat, aoleu, frânare de urgență, avarii, pum, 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 pum. Dar virează bine, păstrează distanța bine. Tot ce trebuie să faci este să ții o mână pe volan. Sau două, că așa e corect. Copiii, nu faceți asta acasă. Aștept părerea voastră în comentarii. Mulțumesc pentru atenție. Abonați-vă dacă vă place contentul. Un like mă ajută enorm. Ne vedem în noi și noi episoade, doar aici pe Mașini cu Luci Popa. Vă mulțumesc din suflet. Iar în descriere găsiți grupul de Telegram cu abonații, testul de antifonare și multe linkuri utile. Mercedes, țele